Salutare tuturor, Gilly Joker aici pentru voi și astăzi, după cum v-am zis în video anterior, o să vă arăt glitch-ul cum vă puteți pune un hoodie pe caracter. Acest glitch necesită un yacht. Bineînțeles, nu contează yachtul, că e a vostru, că e a cuiva de pe sesiune. Și acest glitch se face la jacuzziul de pe yacht. După cum v-am spus, vă trebuie un hoodie, care l-am și eu pe mine, pantaloni care vreți voi, mănuși care vreți voi, Adidas, ce Adidas vă plac vouă. Ok, și să trecem la glitch. Vă trebuie pentru acest glitch, cum v-am spus, hoodie și o mască. Masca puteți să o luați ori din garderobă dacă o aveți cumpărată, dacă nu dintr-un magazin de haine. Și după ce aveți hoodie și toate accesoriile ce vă trebuie pentru acest glitch, pur și simplu mergeți la meniu, Inventories, Accessories și vă puneți această mască. Vă arăt în câteva secunde aceasta, unde se pune automat hoodie, da? Ok, și de aici, după ce ați pus această mască, ieșiți din meniu, luați RPG-ul și mergeți foarte încet către jacuzzi. Când ați ajuns la jacuzzi și caracterul s-a dezbrăcat, vă sinucideți. După cum ați văzut, s-a pus înapoi pe caracter hoodie-ul, hainele și vă apare caracterul fără mască. Deci numai cu hoodie-ul pe caracter. Ce am observat eu după puține experimente cu acest glitch, că mai puteți să vă puneți pe lângă hoodie, tot așa Inventories, Accessories, cercei. Așa, earrings. După cum vedeți, vă apar cerceii care aveți cumpărați și arată super mișto și cu cercei. Ok. Și după ce ați făcut acest glitch, ideal ar fi să mergeți să vă salvați această costumație, deoarece de fiecare dată când schimbați sesiunea, caracterul vă apare fără hoodie pe cap. Dar dacă îl aveți la Inventories salvat la Outfits, cum îl am eu, întotdeauna o să puteți să purtați acel hoodie fără mască. Aștept un like, un subscribe, un comment dacă să continui cu serii de glitch-uri pentru voi și vă mulțumesc pentru cei 50 de abonați și aștept să-mi lăsați un comment să vedem ce să mai facem, ce să vă mai arăt. Eu am fost Gilly Joker și vă aștept like, subscribe și coment. Pa, pa!